Ia-te de aici! Doamn polițist, și reacționați! Doamn polițist, și reacționați! Doamn polițist! Doamn polițist, de ce nu ajutați? Dar de ce dumneavoastră faceți așa? Ioan, pentru asta ai-ți răspuns și ai făcut acum copilul nostru. Ioan, l-a izbit pe Anastasie. Uitați-vă ce fac! Bun, vă rog frumos, liniștit! Doamn polițist! Intră la Intră la Natalia, nu pune mâna pe mine. Eu m-am dat afară de la училище. Nu m-a dat afară. Eu am trăit cu Raisa Andreevna. M-a dat fără. Fără, eu știu. Сколько тебе дать? Машинская синтетическая biserica. Ia-o, băi! Ia-o, băi! Da, domnișoară, să-i tata! Domnișoară, să-i tata! Lasă mă, cărai, eu leag de minte în cap. Ai minte! Auzi, nu strigați, mă duc banii mie, ești mă duc lei. Bravo, domn polițist! Ați făcut cum v-au dictat, v-au de sus, bravo! Vă rog, jos, nu-l luați în Uitați-vă cum polițiștii au fost lângă noi, dar n-au intervenit nici cu un deget. Niciun polițist nu a intervenit. Nu mi-e ăla niciun polițist, tot ieșit afară. Poliția singură fușit înăuntru. Nu gălit. Eu când eram acolo, m-am călat ca unul în tot. N-am gălit-o, eu sunt primat. Hai la... Dar nu, băi, ietru. Domnul Spătul, doare din... Ruștii, ție,